Eta postuz difíciles a modo que toco se gaixoa. Galderarik? Bai. Zeba egitezine burleka. Salto porta ofizialako. Tximilita zenbat urte bizirik? Asko. Tximilita zenbat egon zin? Pio osa. Ane? Ane. Iban. Zer da denbora bidea besabila keitzeko? Pio bat. Zuri tximeleta asko gustate jatuz. Bai. Leo. Tximeleta zaten daue. Zenbat ume jaizaten daue?
Paul. Nu fai să te joci un mic? Da. Lauren. Lauren. Mă urcă cu am ardu bani și mai bine că faci în cimele spun actului bani. Ane, vamos cu cincimele tari. Ne faci te uite. Bani locul să Caldu-te. Te caldu-te. Cimele tari.